bine ați venit pe canal. Astăzi ne găsim încă la Seychelles. Ce am zis că facem astăzi, am început să facem tura insulei. De la noi stăm chiar în nord. O să vă arătăm aici pe ecran ca să vedeți insula și de unde suntem noi. Am început să facem insula, acum mergem către sud. Asta este prima plajă drăguță și frumoasă ce am văzut-o, pentru că sunt foarte multe plaje. Și am zis că nu are rost să filmăm orice plajă. Așa că am zis că măcar 3, 4, 5 plaje frumoase să le filmăm, să vă arătăm și vouă. Am tras și cadru cu drona. Uitați-vă plaja, sunt și aici pietre din astea vulcanice foarte frumoase. Oameni care se zbagă în apă, fac snorkeling, oameni care merg cu caiacul. Dar uitați-vă ce mai fain și ce mai frumos de aici, uitați-vă la apă, uitați-vă la apă ce frumoasă e. Super frumos. Bate vântul, n-avem ce să facem și soarele e foarte cald, de aia transpirăm și ne pare rău dacă în vlog o să aud așa, pentru că n-avem ce să facem. Suntem pe o insulă în mijlocul oceanului, oriunde mergeți o să fie așa, o să fie vânt, mai ales la plajă. Asta este. Haideți să continuăm drumul, mergem către sud. Am parcat mașineta și am găsit tipica plajă tropicală ce o vedeți toți în filme sau, mă rog, în publicități sau pe YouTube și așa mai departe. Vă arăt un mic spoiler, uitați-vă aici doar la palmieri, nisipul, dar avem de coborât un pic mai nașpa pe jos. Dar ne venim de jos. Nu pot să cred, uitați-vă și voi! Wow! Pietrele, palmierii, apa! Wow! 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 M-am udat! Baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice. Am ajuns la a treia plajă. Asta nu mi se pare extrem de wow, dar ce e interesant e în spatele camerei casa, uitați-vă și voi. Casa aia pusă pe, așa parcă pe stâncă și cu stânca aia neagră în spate. Aia mi se pare așa un pic mai drăguță și în rest, valuri foarte mare aici. Dar din ce am citit aici, nu ai voie să noți. Aici e doar ca să te uiți, să faci poză, să te bagi cu picioarele în apă, dar nu ai voie să mergi mai încolo, nu ai voie să noți. Cred că din cauza curenților mari sau știu eu de ce. Am ajuns la penultima plajă, Anse Boilnau Beach, ceva de genul, eu nu știu franceză, v-am zis deja și la Mauritius. Din păcate, aici se întunecă exact ca și la Mauritius, la ora 6, 6 jumate se întunecă. Asta este ultima plajă pe astăzi, o să revenim tot în vlogul ăsta cu ultima plajă și mie mi place foarte, foarte mult. Dar uitați-vă și aici plaja, e drăguță și asta. Dar nu are așa mulți palmieri, asta e mai tot naturală. Dar uitați-vă aici, au copaci din ăștia mai simpli. Apa e mult mai liniștită aici, deși acum nu se mai văd bine culorile alea, dar și asta are culori albăstrui, verzi și așa mai departe. Aici sunt niște copilași ce se joacă în apă, drăguți. Și acolo în spate este o căsuță foarte frumoasă. E ceva resort sau ceva foarte frumos. Așa că noi revenim cu plaja următoare. Până una alta, vreau să vă zic un lucru. Mai ales acest mesaj o să fie pentru adolescenți, copii, mai mult. Cei care mă urmăriți din Italia, Austria, Germania sau din Europa în general, trebuie să vă zic un lucru.
în modul cel mai serios posibil, vă zic, apreciați toate lucrurile pe care le aveți. Toate lucrurile pe care le cumpără părinții voștri, mâncarea pe care o aveți, hainele pe care le îmbrăcați, toate lucrurile ce voi folosiți și aveți, apreciați-le. Pentru că aici, fiind într-o insulă ce face parte din Africa, deși e o insulă foarte turistică unde vin oameni cu bani, milionari, miliardari, cu iahturi și așa mai departe, dacă voi stați numai în resort, bă, ce frumos, da, Seychelles, super frumos, merită, da, apă curată, plaje ca în povești, dar pentru cine, ca și noi, cum luăm mașina și ne plimbăm și intrăm și mergem la piață, mergem, uitați satele astea ce le vedeți aici, vedem cum copii săraci, uitați-vă cum stau, exact ca și ce România e lux, stau așa pe marginea drumului și trăiesc și ei cum pot. Asta insulă, nu-i vina lor. Să zicem așa, poate vina lor e 30% vina lor, dar 70% e vina insulei, pentru că nu poți să cultivezi, nu poți să ai. Ei importează tot. Am vorbit cu cineva și zis că ei importează tot. Tot. Grâu, carne, tot. Și atunci automat aici costă foarte mult. O să facem un vlog oricum unde o să zic chestiile pozitive, negative, cât costă, așa mai departe. Dar până în alta vă zic că e foarte scump și sunt foarte săraci. Dar foarte săraci. Copiii umblă pe stradă, uitați-vă. Umblă pe stradă așa cu din astea, vând și ei, iau 3-4 portocale și le vând. Portocale, mango de exemplu. Dar cine cumpără mango? Pentru că și voi, dacă ați avea mango la voi pe stradă și ați mâncat doar mango, vă dați seama că v-ați săturat de mango și oamenii de aici nu cumpără mango. Și atunci când vine 2-3 turiști pe stradă și cumpără un mango, ei se bucură. Așa că încheiem aici subiectul zicând că apreciați și fiți mulțumitori. Mulțumiți în primul rând bunului Dumnezeu care vă dă în fiecare zi sănătate și mergeți la școală, la jucat și așa mai departe. Și în al doilea rând la părinți, care părinții vă cumpără, merg la lucru și fac eforturi. Pentru că uitați aici, am văzut părinți care au un copil sau 3 copii și nu le poate oferi ceea ce le vă oferă vouă părinții. Așa că fără glumă acum, uitați-vă pe YouTube, da, vă bucurați, asta este, voi nu puteți face nimica ca să-i ajutați. Bine, puteți să faceți, dar când vă uitați la vlogul ăsta nu puteți să faceți ceva să ajutați pe ei, dar măcar fiți recunoscători. Când vă dă cineva ceva, ziceți mulțumesc și fiți mulțumitori. Așa că revenim de mâine cu următoarea plajă, pentru că din păcate aici o să se întunece, v-am spus. Și acum noi o să mergem la hotel și mâine revenim cu următoarea plajă, ce mie mi se pare, cred că pe locul 1 sau maxim al doilea. Revenim. Bună dimineața cu ultima plajă din vlogul acesta. V-am zis aseară că o să mergem astăzi, deși vremea nici astăzi nu este foarte, foarte frumoasă. Dar suntem la plaja ce pe mine m-a marcat cel mai mult. Dintre toate ce v-am arătat, cred că asta este ori pe primul loc sau pe al doilea. Hai că o să tragem mai multe cadre ca să vedeți, dar aceasta este plaja ce mie mi se pare una din cele mai frumoase plaje din Seychelles. Haideți să vedeți. Coborâm pe dincolo. Asta mi se pare plaja mai naturală și totodată și frumoasă, din cauza că avem apă clară, curată, copaci așa ce țin și de umbră, nisipul ăsta, ok, nu-i curat pentru că sunt copaci, dar e nisip din ăsta fin, dacă vedeți. Puteți să stați acolo așa la umbră dacă vreți. Și ce e interesant, că este un fel de insulă ce se poate ajunge doar dacă mergem pe aici. Haideți să mergem un pic. Uitați ce tare e asta! Uitați, ziceți că e parcă e o broască, dar e o piatră. Ce tare! Vedeți? E insula aici. Bine, nu prea puteți să intrați sau, mă rog, să mergeți pe insulă, că e doar boschet și nu aveți, doar dacă nu vreți să vă cocoțați acolo sus, dar pe partea aia este marea unde vine cu valuri puternice, că e partea aia deschisă, iar în partea asta vedem că mai sunt 1, 2, 3 insule și atunci apa e un pic mai calmă și atunci de aici se poate face baie pe partea asta. O să tragem cadre cu drona la orice plajă și o să facem un vlog extra doar cu cadrele trase din dronă, de fapt cu toate plajele din Seychelles.
Așa că dați un subscribe, activați acolo clopoțelul ca să vedeți când apare fiecare vlog în parte. Haideți să vedeți și pe partea cealaltă, noi murim de cald aici. Aici, cum v-am spus, sunt valurile mai puternice, dar uitați ce culori frumoase. Verde turcoaz, mai în spate verde mai închis din cauza la alge și la coral. În spate mai verde mai închis, acolo sunt niște pietre cu din aia mușchi din ăla verde pe el și atunci îi dă culoarea aia mai închisă. Și stâncile astea negre sunt frumoase și uitați și nisipul aici ce culoare are. Așa parcă e mai alb deschis și pe partea aia se vede cum vin valurile cu putere și se izbesc de stânci. Aici clar n-avem voie să facem baie, în zona aia n-avem voie. Scrie la intrare că e pe propria răspundere dacă te bagi în apă. Dacă te iau curenții și mori, statul nu răspunde și așa mai departe. Și da, uitați, acolo este un început. Ani în urmă au început să fac un hotel, dar nu l-am mai terminat. Sunt foarte multe lucruri începute și neterminate pe insula asta. Dar vă încheiem vlogul de astăzi cu priveliștea asta și în spate muntele, ce vârful muntelui e în nori. Uitați-vă și voi ce fain e aici. Trebuie să vă dați seama că aici, pe insulă, în fiecare zona insulei, deși e mică insula, sunt temperaturi diferite și vremea tot se schimbă. Pe partea asta vedem nori și mai nourat, iar pe partea unde am plecat noi, pe partea cealaltă a insulei, unde e hotelul nostru, era soare. Dar așa e pe orice insulă în mijlocul oceanului. Cu acestea fiind spuse, noi vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați un like, un subscribe și ne revedem de la următorul.